Seria Iubirea care te-a golit, când te-a iubit un narcisist. Episodul 4. Etapele relației cu un narcisist. La început te urcă în cer, apoi stai aripile și te întreabă de ce nu mai zbori. O relație cu un narcisist nu începe cu răni, ci cu o promisiune, cu un te văd atât de intens încât uiți că nu te-ai văzut nici tu până atunci. E tandru, e fermecător, e disponibil, prezent, devotat, îți spune că ești diferit și poate pentru prima dată simți că existi cu adevărat în ochii cuiva, dar nu e despre tine, e despre cucerire, e despre cum poate să îți creeze dependența aceea de intensitate, ca mai apoi să ți-o retragă. Idealizarea. Ești tot ce mi-am dorit. Totul e prea frumos, prea repede, prea mult. Te iubește din prima zi, îți spune că n-a mai simțit asta niciodată, te copleșește cu atenție, cu gesturi, cu cuvinte, te face să crezi că în sfârșit ești ales. Dar de fapt te construiește în mintea lui ca pe o mască, un rol, un vis pe care vrea să-l trăiască, nu ca pe o ființă pe care vrea să o cunoască. Primele semne, totul e prea intens, nu ai timp să respiri, nu există spațiu, nu e curiozitate, e proiecție. Cea de-a doua etapă e de valorizarea. Ce s-a schimbat? Fără să știi cum, de la ești totul ajungi la exagerezi, de la n-am fost mai fericit la nu știu ce vreau, de la nu pot trăi fără tine, la zile întregi de tăcere. Începe cu ironii subtile, se retrage, apoi revine, critică ce iubea, minimizează ce simți, te face să te îndoiești de tine. Cum te simți? Confuz, vinovat, dornic să te întorci la ceea ce a fost, fără să înțelegi că acel început n-a fost real, ci o strategie de capturare. Cea de-a treia etapă, respingere. Unde e omul pe care l-am cunoscut? Aici dispare complet, nu mai există validare, doar absență, indiferență, poate chiar dispreț. Poate te învinovățește pentru tot, poate te trădează, poate te compară cu alții, poate îți spune că nu mai ești ce erai, dar de fapt tu ai început să simți, să vezi, să pui limite și pentru el asta e crimă, pentru că îl scoți din control. Aici te golește și începe să te reconfigureze, pentru că ți-a spart oglinda și te întrebi cine sunt eu fără aprobarea lui. Cel de-al patrulea ciclu este cel repetitiv. Te ridic și te dobor din nou. Te respinge, dar nu te lasă plecat. Reapare brusc, cu acea privire, cu acele cuvinte, cu același farmec. Și deși știi, te agăți, pentru că încă speri că se va întoarce omul din prima etapă, dar omul acela n-a existat. Aceasta e bucla, idealizare, devalorizare, respingere, recapturare. Iar fiecare ciclu te face mai slab, mai confuz, mai dependent. De ce rămâi? Pentru că te-a convins că problema e la tine. Pentru că te-a făcut să crezi că fără el nu ești întreg. Pentru că ai uitat cum arată realitatea. Și pentru că între reprizele de durere vine o fărâmă de iubire falsă, care se simte ca aerul pe care nu-l mai găsești. Și totuși nu e iubire, e un program, e o manipulare, e o golire lentă de tot ce erai. Și abia când începi să vezi ciclul poți alege să nu mai intri în el. Pentru că iubirea reală nu doare în reprize, nu îți dă fărâme, nu te iubește și apoi te șterge. Iubirea reală nu te face să te pierzi,